Așa cum virul, vă rog. Așa. Ia să aveți o scaună. Perfect. Deci, aveți emoții? Văzut? Dacă mai aud o dată întrebarea legată de emoții, o să te pun să duci acum să iei caroseria vintage și o să ne ham la ea și o să te rog să ne tragi până la primărie și înapoi. Că poți de repede. Pentru voi fac orice. Deci? Ai emoții? Taram-ta-pam, taram-ta-pam. Ioana! Am venit băieții! Iușa, am ajuns? Mă simți? Nu. Hai. Știi machiajul, da? Ok. În viață există furtuni pe care nu le poți prevedea. Pentru că vin miserii.